Cum să-ți imaginezi o reîntâlnire a unei iubiri după 60 de ani? Atât de firesc, ca și când n-ar fi fost despărțiți niciodată. Ei aproape că sunt ca niște bătrâni care au trăit împreună 60 de ani. Personajul acesta pe care l-am interpretat a trăit niște lucruri îngrozitoare ca să ajungă la senectute, fiind o persoană atât de senină. Deci trebuie să fi fost un caracter foarte puternic și cu o putere de a iubi extraordinar de mare, care nu a fost epuizată. Încearcă să se plieze pe ceea ce vrea el, iubindu-l foarte mult și fiind singura lumină pe care a avut-o în viață, singura experiență luminoasă. Emoția lor este formidabilă, tocmai din cauza faptului că se regăsesc după atâta timp. Fiecare cu destinele lui. Ea după exilul în Rusia se întoarce înapoi, rămâne singură în sat, satul se golește, rămâne singur locuitor acestui sat. Și este toată emoția unei regăsiri după atâția ani, în care și el a avut, sigur că dacă ar frustrările lui. El spune singur în scena, dom'le, ce ai făcut? Am făcut avere. Și ea zice, n-ajunge, nu e mult. Și aici vedeți că nici el n-a fost fericit cu averea, nici ea n-a fost fericită că a rămas singură în sat.